Pe lângă Dacia, producătorul francez Renault deține o mare cotă de piață în preferințele românilor, iar unul dintre automobilele foarte apreciate este Clio. Mașina aparține segmentului B, ceea ce înseamnă că este clasificat ca un mic automobil de familie. Și când spunem mic, înseamnă că are o lungime de doar 4 metri și 5 cm în lungime. Datorită construcției relativ robuste, asociată unor prețuri competitive, mașina a ajuns astăzi la cea de-a 5-a generație a sa. Acestea au fost lansate după cum urmează. Debutul a avut loc în 1990 și a urmat generații noi în 1998, 2005, 2012, iar cel mai nou Clio a fost lansat în 2019. Deși este un produs al unei companii franceze, acesta este asamblat altundeva decât în țara sa natală, fiind construit în Turcia și respectiv în Slovenia. Motorizările oferite pentru Clio sunt variate atât ca cilindrie cât și în ceea ce privește numărul de cilindri. Ce rămâne totuși de reținut este că motorizările de 1 litru vin în formula de 3 cilindri în linie cu 12 supape, iar cele de 1,3 și 1,6 litri dispun de o motorizare mai conservatoare cu 4 cilindri și 16 supape. Astfel, versiunile de motoare cu 3 cilindri oferă puteri cuprinse între 65 și 101 cai, iar performanțele dinamice pentru acestea sunt relativ modeste. Totuși, cumpărătorul de Clio nu este prea interesat de acest aspect, ci mai mult de partea economică a automobilului, iar aici producătorul anunță consumuri interesante, care încep chiar de la 4,4 litri și urcă până la valori de 7 litri pentru 100 de kilometri parcurși. Începând cu motoarele de 1332 și respectiv 1598 de cm3, acestea mai capătă un cilindru în plus și puterea dezvoltată atinge 130-143 de cai putere. Automobilul din prezentare vine cu motorizarea E-Tech 140 hibrid și poate dezvolta până la 180 de km/h, însă din păcate nu îl putem numi cel mai sportiv din gamă. Versiunile cu motoare de 1332 de cm3 dezvoltă un cuplu mai ridicat, cu aproximativ 100 de Nm, iar acest lucru se observă și la vitezele maxime de plafon, care în acest caz depășesc 200 de km/h. Dar cine are nevoie să meargă așa de repede? Deși mașina a fost concepută a avea în ofertă și o versiune diesel, totuși motoarele seriei K9K nu se găsesc în oferte datorită problemelor de mediu. Ce avem totuși este o imensă paletă de cutii de viteze cu 5 și 6 rapoarte manuale, dar și automate G-Track cu 7 viteze și DCT. Ba chiar avem în ofertă și cutii de viteze CVT cu variație continuă. Și pentru că Renault Clio este o mașină cu valențe populare însemnate, trebuie să știți că se poate achiziționa și echipat din fabrică cu mult dorita instalație de GPL, acesta fiind un avantaj important în ceea ce privește exploatarea economică. Spre deosebire de modelul din 2019, mașina își pierde semnătura luminoasă din zona farurilor și culoarea roșie de la stopurile din spate și odată cu facelift-ul din primăvara lui 2023 capătă alte faruri și o nouă semnătură luminoasă în zona frontală. Nu știu voi cum apreciați această modificare, însă personal consider un regres în materie de design, iar noul look oferă mașinii un aspect mai plasticos și mai puțin potrivit decât versiunea de lansare. Dacă imaginea frontală personal o găsesc mai puțin atrăgătoare, la spate stopurile transparente aduc un plus de strălucire și imagine micului automobil. Aceeași bucurie o ai și când o privești din lateral, unde designerii au lăsat o pată de crom în zona pragurilor și să înconjoare suprafețele vitrate. Un alt element de frumusețe este portiera spate, înălțată și având mânerul ascuns în linia caroseriei. Oricum, ce merită apreciat este că au mai rămas în ofertă aceste ornamente cromate și nu au fost înlocuite cu totul cu cele negre, mai mult sau mai puțin potrivite, cum fac unii producători în ultima vreme. Interiorul are un design modern și atrăgător, însă nu poți să nu remarci aceleași comenzi în zona de climă care se regăsesc și la producătorul de la Mioveni, semn important că aceste firme colaborează foarte strâns. Mașina se poate cumpăra cu sume cuprinse între 16 și 23.000 de euro, un preț care vă las pe voi, dragi urmăritori, să apreciați dacă este mare, mic sau prețul corect. Așadar, mulțumindu-vă pentru vizionare, vă reamintesc de asemenea să nu uitați să vă abonați, neratând astfel și alte prezentări ce vor mai apărea pe acest canal. Bye bye!